însoțirea-ți promisă. Dincolo sună chemarea, vino obositule, calcă-mi urma și vei privi pace și mângâiere. Ia crucea și jugul meu, că nu va fi greu, vino, dar lasă gânduri pământene, vei primi pace dulce. Fii mărit pentru harul tău, prin ce așa loc ne-ai dat. De la tine cu îndrăzneală poate merge făptura. Tu nu ne respingi cererea, nu suntem spre sarcini.